Salutare, oameni buni! Bine v-am găsit la primul meu daily vlog. Eu sunt Dede, cel cu tractoarele, cel cu YouTube-ul care face GTA San Andreas, da, și diferite roli. Asta este o nouă serie pe canal. Cine nu știe, vom face vloguri. Oricum, hai să dăm drumul și noi. Că, opa. Mă scuzați un pic. Hai să-i dăm o cheiță la mașinuță. Da, în fine. Așa, hai să-i dăm. Mergem să ne angajăm ca electrician. Abia am luat și eu permisul, am terminat școala de electrică. Și, da, având 18 ani, asta nu e mașina mea, nu vă gândiți, acumulatorului meu. Na. Și mergem acum să depunem o cerere de angajare, un interviu. Na. Că vreau să mă angajez, oameni buni. Și, na, e și păcat dacă știu un domeniu foarte, foarte bine și nu-l îndeplinesc, corect? Bun, pentru această serie vreau să strângem cât mai multe like-uri, măcar 5 like-uri pe așa. Daily vlogurile acestea vor apărea doar și doar vinerea. Punem un pic de pauză și revenim. Bun, oameni buni, am revenit. Haideți să mergem frumos. Hai că avem... Opa! Trebuie să-mi iau și eu de asta, vreau să-mi iau o mașină, vreau să-mi iau o casă. Să nu mai stau aici în Bacău. Că, na. Uite așa. Mergem acum frumos să ne angajăm. Pentru că, na. Trebuie. Am și ajuns să parcăm, ar zice, prin motorul. Am încuiat mașina. Și eu voi reveni după ce ies de la birou. Revin. Mulțumesc, la revedere. Bun, oameni buni, am revenit. Hai să deschid și mașina. Opa. Așa. Am luat un post de... să semnalizăm. De electrician la niște... de-astea eoliene, de-astea pentru producerea curentului, da. Și lucrez pentru fabrica Umbrelescu. Cred, probabil ăștia din care lucrați și aveți părinți în domeniul acesta, probabil că știți, să bag și o motorină. Ok. Să opresc și eu motorul. Revin imediat. Am revenit, oameni buni. Gata să băgăm și noi motorină. Bă, am parcat-o cam prost. Bă, frumoasă tare mașina asta. Mi-aș dori și eu să am una. Este o Mazda. E perfectă mașinuța, îmi place și la mea bunie. Bun, mă duc și eu să plătesc. Bere, revin. Am revenit, oameni buni, am plătit. Mergem și noi acăsică. Sau stai? Oh, da, trebuie să fac niște cumpărături neapărat, hopa. Da, să trag frâna, opa, am pornit mașina și hai să-i dăm bice.
Gata. Banii am luat? N-am luat banii. Sunt prost. Portofelul repede. Așa, telefonul. Bun. Gata. Hai să mergem. În sfârșit ne-am aranjat și noi. Cu toate. Săruna, săruna. Da, da, da. Bă, trebuie să-mi iau o cafea, că nu mai am pe acasă. Fructe am, legume. Mi-au o pâine de-asta mare. Un cola. Așa. Una de paste și de ton. Fac niște paste cu ton azi. Și niște lapte, că nu mai am pe acasă. Berebe, revin. Da, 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 mulțumesc, sărmâna. Gata, oameni buni, am revenit. Cu plasa. Direct în mână, stai să cu cheia, unde n-ai. Aha. Bun, punem astea aici. Așa, gata. Dă să scoatem frâna, să pornim mașina. Așa. Hai să-i dăm. Facem făcut o românească. Ai, ce-ți face? Asta e viața. Opa, să mă pun și mai bine la volan. Apropo, filmez cu un GoPro. Bă, păi bun. E foarte bun GoPro-ul. Opa, așa. Opa. Am și trecut. Am făcut o românească din nou. Ce-ți face asta? Am chiar doar 18 ani, 3 luni de când am permisul, da? Mai avem puțin și ajunge. Acasă la noi. Asta trebuie să fac un proiect pe laptop. Fiindcă fac și facultate. O să vedeți voi ce facultate, nu dau spoilere. Încă. Opa. Gata, am oprit-o. Opa. Plasa, am luat-o, portofelul, telefonul, gata. Mergem în casă, le ducem. Gata, am lăsat astea. Bă, na, mă duc să mă schimb și revin. Gata, m-am revenit, m-am schimbat frumos. Mai lejer, mai de casă. Hai să mergem aici frumos la laptop. Așa, bă, na. Revin după ce termin situațiile acestea, că am multe și trebuie să le fac. În sfârșit. Da. Hai la OMV în oraș, că trebuie să mănânc și eu ceva. Mai pe seară fac pastilele. Da, păi, dar sunt așa bucuros că m-am angajat și eu. Totuși, pot și eu să, în sfârșit, să spun cu mâna pe inimă că m-am angajat, știi? Mergem și noi aici la Mac. Opa, așa. Nu să o parchez eu.
Opa, frâna. Uite, perfectă. Telefon, tot. Da. Am ajuns în sfârșit aici. Mamă, ce mișto e cu asta. Să rămân, aș dori și eu o shawarma, o porție de cartofi. Da, shawarma să fie cu de toate. Mai puțină varză, da. O înghețată și un cola. Cât facem? 53 de lei, nu? Da. Mulțumesc. Aștept comanda. Fraților, revin când vine, după ce vine comanda și după ce mănânc. Bere. Mulțumesc, la revedere. Gata, fraților, în sfârșit l-am băgat și noi la maț. Da. Mamă, stai așa că... Frate, în sfârșit, mama mea. Încă văd și eu, îmi iau și o mașină, fraților. Mi-a răspuns ăsta aici. Da, în mâine, dacă se poate. Bine, mulțumesc. Bine. Hai să mergem și noi acasă și punem capăt acestui mirirific minunat episod. De așa. O bag direct cu fața. Gata, fraților, am mâncat tot. Opa. Bun, deci cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, un subscribe dacă mai vreți să continue seria. Eu am fost Dede, noi ne revedem în următorul vlog. Pa, pa!